Dar înainte de a prezenta ceva din palmaresul lui, aș vrea să îl invit chiar alături de noi aici în ring. Ray Secco! Ray Secco, un alt sportiv extraordinar care va fi prezent acasă pe 21. A fost așa, vicecampion în anul 2000. 110 kg, considerat unul dintre cei mai calificați luptători din lume, super showman, l-am vins și pe Ernesto Hus, din câte văd aici. Who else did you knock down, man? Jerome Le Banner, Peter Els, Bob Sapp, enough for that, yeah? Destul, nu? I mean, those are all great names and great fighters around the world. So, you know, I was just honored to be able to share the ring with those guys, the great fighters. And there's a great fighters here, like Euro, Martin Lowe, and the rest of the gang in Romania. So. Vorbeam despre numele mari pe care am reușit să le doboare în ring. Vorbeam și eu despre aici, la Banner, Peter Els, Bob Sapp, apreciază foarte, foarte mult atmosfera de aici și, bineînțeles, pe cei doi cu care am rămas a juriului, pe care îi vom vedea ceva mai târziu aici pe ring alături de noi. They don't know what fear means. He says, are you afraid of the fight you're going to have on the 21st at K1 Woodburn? No, I'm afraid it's something that, you know, it's never a thought. You know, you get nervous, you get butterflies from time to time, which I like. I don't like coming to the ring and not be a little bit nervous because it keeps me sharp. So, not afraid, but I'm looking forward to it. I've been training hard, so I'm really put on the show. Emoțiile apar și acum, chiar la atâta experiență, a spus că sunt niște fluturași prin burtă pe care simte uneori, dar chestia asta îl ajută să fie focusat în timpul luptei. Right, Ray, so what are we going to expect? What's the Romanian public going to expect from you on the 21st? Who are you going to fight? And what did you prepare for our Ifti-Moaye? Well, you know, the guy, obviously, he's a star here. A lot of respect to the guy. I don't know much about TIA. Apologies if I don't pronounce that right. But you know, like I said, you know, I train hard. I always come to fight. It's my first time in Romania to actually fight. So be ready because I'm coming to fight. It ain't going to be no messing around. It's going to be a fight for sure. Deci cu siguranță va fi un fight pe bune, să nu ne așteptăm la o glumiță în momentul în care va intra cu Ifti-Moaye în ring, deși nu cunoaște foarte bine pe acest luptător și a cerut și scuze că i-a pronunțat un pic greșit numele. Ray Secco ne asigură că va fi un fight pe cinste. Să-l aplaudăm așadar. Ray, they want to see you in the room. You're happy there for the 21st, so get on with it, please. Thank you. Ray Secco, prezenția la pe 21 ani, cu care a pentru K1 World Grand Prix, un eveniment care va fi difuzat pe TV în 100 de țări, cu urmările 200 de milioane de spectatori. We all know that spot. And thank you, Romania, for having me. I love you guys. Welcome. Thank you very much, Ray Secco. Ignacio, Pachimo, Ray Secco, Cartel Williams, Raul Cătinaș, Moroșanu, Spărătescu, Ifti-Moaye, Lucu, Ciobanu, Chemaio și poate am uitat pe cineva, dar o să vedem. Mulțumim frumos, Ray Secco, pentru acest super moment. Abia așteptăm gala K1 București de pe 21. La Românești, uitați K1București.com, acolo găsiți toate detaliile legate de această super gală, prima de acest gen în România. Îl invităm acum pentru următorul fight în ring pe timișoreanul Sergiu Maxim!